Salut! Azi voi face turul aplicațiilor mele. Nu știu dacă să vă placă, dar cred că o să am 0 like-uri. Începem. Deci, uite aici sunt quiz, TikTok, WhatsApp și Meet. Chestiile importante. Asta e al doilea magazin Play. Jocurile mele. Jocurile frate meu. Iar Standoff 2 pentru că el a vrut. Mie nu prea îmi place că se găsește meci prea greu. Așa, aici ai tot ce Fortnite, imagini de Fortnite, ăsta de la Google, YouTube, în fine. Și ce să zic, asta imaginea și cam atât. Știu că nu o să am niciun like, dar și am și probleme cu touch-ul.